Unguru Bulan. Se aude în fiecare dimineață dacă e luni, miercuri sau vineri. Numai la Pro FM cu Grig și Ionuc. O capa! 84 de ani, doamnelor și domnilor. Pare o viață de Viorel Lis, dar nu. Academia Infractorilor Români tocmai a lovit jackpotul, pentru că 84 de ani de închisoare au luat membrii acestei rețele. Se pare că cineva a prins piramida la păcănele, dar judecătorul intră în sală chiar acum. Să-l ascultăm. Ridicați-vă pentru judecătorul Guștereanu. Mulțumesc, mulțumesc, lăsați. Domnilor, Țâță... Prezent! Eu vorbesc aici. Da, scuzați. Țâță, Bulan și Copchilu. Da! Da! Păi eu-s de fapt frățică, dar mi se spune Țâță că de la mine se hrăneau hienele astea. Domnilor, ați dat spargeri de 8 milioane de euro. Dar cel mai grav este de fapt că ați târât un copil în toată mizeria asta. Dar stați liniștit, domn judecător, că mie mi-a făcut plăcere, pe cuvânt. Poftim? Apoi ce să fac toată ziua în casă? Să stau pe Facebook? Nu mai bine ies la produs? Ce aveți de spus în apărarea voastră? Păi, domnul judecător, dacă ați putea să ne dați eventual niște muncă în folosul comunității... Ce muncă să vă dau? Păi, m-am gândit că am putea fura ceva pentru dumneavoastră. Poate vreți un televizor, vine Crăciunul, poate un inel la soție, ceva... Nu, mulțumesc, am de toate. Atunci poate că vreți un Rolex, vă fac eu rost? Nu, mulțumesc, am deja Rolex. Da, da, eu vă dau ultimul model! Copchile! Ei, acum înțelegeți de ce v-am dat 84 de ani? Apoi, sincer, ne așteptam la mai mult. Băi, băi! Poftim? Păi nu, suntem cei mai buni. Dați-ne ceva pe măsură. Ce suntem noi, ciuriburi? Sentința este deja dată, domnilor, dar credeți-mă, dacă aș putea, v-aș da încă 84. Atât! Bine, Pitbull, ne mulțumim și cu intenția, nu-i problemă. Dacă promiteți să vă îndreptați... Da, garantez că ne îndreptăm. Domn judecător, de acum înainte numai drept o să umblăm, că doar n-ai cum să umbli, a plecat în pușcărie. Da, bine, să încheiem aici. Mai aveți vreo cerere sau... Da, dacă ați putea să ne puneți în celulă cu Borcea, v-am fi recunoscători, că am auzit că el are gagici. Și copii mulți cu care să mă joc eu. Domnilor, am încheiat. Vă condamn la 84 de ani de închisoare. Dacă aveți vreun regret... Apoi, sincer, regret că n-am intrat mai repede. Poftim? Să fi prins măcar vremea lui Adiță Năstase, că el avea și TV și net. Puteam scrie pe blog. Asta e, sfidare, părăsiți sala. Da, o secundă, vă rog. Mă pot apropia, domnul judecător? De ce? Că aș vrea să vă dau înapoi Rolex-ul. Unguru Bulan. Se aude în fiecare dimineață dacă e luni, miercuri sau vineri. Numai la Pro FM cu Grig și Ionuc. O capa!